Într-un sat plin de tradiție, povestea lui Surtea Dorin începe într-un loc unde viața rurală era un adevărat mod de viață. Copilăria sa a fost marcată de vacanțele petrecute la bunica, în mijlocul unei gospodării ce părea un colț de rai, unde animalele, gâște, găini și păsări de toate felurile îi făceau zilele mai frumoase. Aici a învățat tainele îngrijirii animalelor și a simțit pentru prima dată chemarea către viața de la țară. Astăzi, prin proiectul Din grădina dacilor și Cooperativa Agricolă Tărâmuri Verzi, îți aducem mai aproape de tine povestea unui fermier care îmbină tradițiile cu inovația pentru a construi un viitor durabil pentru comunitatea sa. Bună ziua! Sunt Surtea Dorin, din satul Turdaș, unde am crescut și am învățat să iubesc viața de la țară. Am început cu pași mici. M-am înscris în registrul fermierilor în 2005 și m-am alăturat unei asociații locale. Primul meu proiect agricol a fost un porc pe care l-am dus la târg. Un început modest, dar care mi-a întărit dorința de a construi ceva durabil. Cea mai mare oportunitate a fost când am obținut fonduri europene. Cu acești bani am reușit să îmi dezvolt ferma, adăugând o livadă de fructe, crescând porci și oi și plantând nuci. Totodată am dotat ferma cu adăpători și hrănitori moderne care mi-au permis să cresc producția într-un mod mai eficient. Mă bucur că pot contribui la dezvoltarea comunității mele, păstrând în același timp valorile și tradițiile strămoșești. Aceasta este munca mea și o fac cu dragoste și respect pentru pământ. Surtea Dorin este un exemplu viu de fermier modern, care reînvie tradițiile și le adaptează la realitățile zilelor noastre. Prin Din grădina dacilor și Cooperativa Agricolă Tărâmuri Verzi, sprijinim fermieri ca Surtea Dorin, care își aduc contribuția la un viitor mai bun, păstrând în același timp legătura cu tradițiile care ne definesc ca națiune. Tărâmuri Verzi, Din grădina dacilor, aproape de tine, din inima naturii.